Bună tuturor și bine ați venit sau revenit la mine pe canal. Astăzi vom vorbi despre ceea ce semnifică lumânările. Cât de importante sunt lumânările în ritualurile pe care noi le facem. Vreau să știți că acest video este de foarte mare ajutor atât pentru voi, cei din comunitatea mea de străgoiași, cât și pentru cei din comunitatea mea de tarotiști. Rămâneți să vedeți despre ce este vorba. Aprinderea unei lumânări este un gest pe cât de inocent, pe atât de puternic. Lumânările fac parte din toate ritualurile importante din viața unui om, începând de la botez până la moarte. Gestul prin care aprindem o lumânare ne însoțește la cununie, în rugăciuni, dar și în sărbători precum Crăciunul, Paștele sau în evenimente personale, aniversări, întâlniri romantice sau momente de reflecție. Ritualul cu lumânări, practicile acestui ritual, beneficiile și semnificațiile. Aprinderea unei lumânări reprezintă aducerea la lumină a dorințelor și aspirațiilor noastre, o proiectare a stării emoționale în momente de cumpănă sau de fericire. Poate simboliza foarte multe lucruri: pacea, echilibrul, nezuința de a vindeca o persoană dragă, aspirația spre spiritualitate și energii pozitive. Ritualurile fac parte din viața noastră și au strânse legături cu tradiția, iar în cele mai solemne momente din viața unei persoane sunt prezente lumânările. Aprindem mărturii lumânării la botezul copilului, la nuntă și la căpătâiul mortului. Pe tortul de aniversare stingem lumânările simbolice, după ce ne punem o dorință, conform unui ritual deja familiar. Atunci când reculegem la mormântul cuiva drag, când spunem o rugăciune, facem acest ritual însoțit de o lumânare aprinsă. Există lumânări de nuntă și de botez pentru aniversare, seturi de lumânări parfumate și lumânări decorative pentru momente speciale. Flacăra unei lumânări va simboliza mereu lumina din viața noastră, pentru că focul este un element primordial, complex și cu o semnificație majoră pentru umanitate. De la descoperirea focului, omul s-a simțit fascinat de puterea și de forța lui. Datorită acestei miraculoase descoperiri, omul a pierdut teama de întuneric, a început să cucerească noi teritorii, să prepare hrana, ceea ce a dus la evoluție. Fascinația pe care a exercitat-o întotdeauna asupra lui s-a materializat în ritualuri, unele împământenindu-se ca obiceiuri și tradiții, ritualurile culte religioase, ritualurile ancestrale, precum dansul în jurul focului, invocând spiritele universului, ritualurile sociale și culinare, poveștile și cântecele din jurul unui foc de tabără, căldura unei vetre care reunește pe toți cei dragi acasă. Focul este simbolul transformării totale, a purificării și a sacrificiului, având o putere magică care a dat naștere unor ritualuri spirituale în care se folosesc lumânării, iar pentru cei care cred în aceste forțe sunt asociate anumite energii mistice cu practicile de aprindere, culorile și aromele folosite. Focul este cel mai puternic element și reprezintă căldura și pasiunea. Pentru a respecta indicațiile Feng Shui, lumânările se amplasează în zona de sud a începerii și sunt indicate pentru a atrage lumina, succesul, faima și energiile pozitive. Un ritual cu lumânării folosește pentru aprinderea flăcării un chibrit, nu o brichetă. Lumânările trebuie să fie neîncepute. Dacă flacăra arde greu sau se stinge, probabil că există energii destul de aiurea în jur. Dacă flacăra se stinge imediat după aprindere, ambientul este încărcat de energie negativă. Dacă se stinge de 3 ore, schimbă locul și înlocuiește lumânarea. La sfârșitul ritualului, stinge flacăra cu un obiect special, nu sufla spre ea, pentru a nu produce fum, deloc favorabil pentru energiile pozitive. Ritualul cu lumânări are și beneficiile sale.
Spre exemplu, relaxarea prin meditație. O jumătate de oră de meditație după o zi încărcată de stres îți poate reda liniștea. Aprinde o lumânare parfumată, într-un loc întunecat și liniștit din casă. Prin simpla observare a flăcării, prin percepția căldurii pe care o degajă, mintea se relaxează, eliberează de gânduri negative și dobândește relaxarea necesară pentru un somn liniștit. Lumânările fortifică puterea de concentrare. Folosește lumânări în recipiente ușor de manevrat. O minte relaxată în urma unei meditații cu flacăra unei lumânări se va canaliza mai bine spre îndeplinirea unor aspirații personale, a unor obiective și țeluri. Te va ajuta să te concentrezi în invocarea propriei forțe pentru îndeplinirea acestor scopuri. Lumânarea mai ajută la finalizarea unor proiecte dificile. Dacă într-un moment te simți lipsit de energie, ai probleme de concentrare, ești fără inspirație în rezolvarea multor probleme, îndepărtează sursele de lumină prea puternică, elimină zgomotul, retrage-te în liniște și aprinde lumânări artizanale. Rămâi câteva minute privind flacăra și așteaptă să te calmezi. Îți va fi mult mai ușor să-ți duci la capăt sarcina. Ele purifică și conferă intimitatea ambientală. Focul îndepărtează energiile negative și ajută la formarea unei atmosfere intime, relaxante, care induce dorința de comunicare, favorizează sudoarea unor relații și exprimarea unor gânduri personale puternice. Este cea mai potrivită metodă de a crea o atmosferă romantică, familiară și caldă. Ce semnifică ritualul cu lumânări? Un ritual cu lumânări aprinse sau un ritual cu lumânări colorate poate avea diferite semnificații pozitive. Pentru că, în sens ezoteric, focul semnifică purificarea, schimbarea și deschiderea de drumuri. Folosește-te de puterea gândului și de forța focului pentru a descătușa cele mai puternice energii în favoarea ta. Ritualul de dragoste cu lumânări roșii este pentru a întări relația pe care o ai cu iubitul, soțul tău, sau ritualul pentru căsătorie. Cum se pune în practică? Îndepărtează toate intențiile de infidelitate și fortifică relația dintre voi, sau îl determină să facă următorul pas pe el, cel pe care îl invoci în relație. Când este lună nouă, la miezul nopții, aprinde o lumânare roșie. Ține în mâini un obiect care să-i aparțină și apropie-l de flacără, doar pentru a-i simți căldura. Gândește-te la el, invocă-i numele și vizualizează viitorul pe care ți-l dorești alături de el. Lasă apoi lumânarea să se consume singură. Aceste lumânări roșii sunt destul de potrivite pentru ziua de marți și benefice zodiei Scorpion și Berbec. Roșul se asociază mereu cu focul, cu pasiunea și energia pură, iar culoarea roșie stimulează intelectul și mărește puterea de concentrare. Așadar, se recomandă o lumânare roșie în momentul în care avem nevoie de o atenție mărită, iar pe de altă parte, mărește sensibilitatea senzorială, ca urmare este potrivită în cazul ritualurilor de dragoste și în cazul unor întâlniri romantice intense. Dacă vreți să faceți un ritual pentru a atrage banii, bunăstarea, ritualul cu lumânări pentru bani este foarte benefic. Dacă, veți avea un interviu pentru jobul mult dorit sau dacă tu, cel care mă asculți, te afli în dificultate financiară, apelează la o lumânare aurie. Este direct guvernată de soare și reprezintă materialismul pur. Nu degeaba toate trofeele și medaliile învingătorilor sunt din acest metal nobil. Această lumânare împreună cu cele de culoare galbenă te vor ajuta să dobândești totul în viață. Este suficient să aprinzi o lumânare aurie și să-ți vizualizezi toate obiectivele realizate în ceea ce privește lumânările galbene. Așează două lumânări aprinse în fața unei oglinzi, privește-te în oglindă și concentrează-te spre reușită. Pentru a potența forța ritualului, folosește una cu parfum de santal sau arde puțin ulei esențial cu acest miros. Ritualul cu lumânări negre. Deși lumânările negre sunt potrivite ca aparținând unor ritualuri de magie neagră, ele pot avea o semnificație și pozitivă.
Ele sunt capabile să absoarbă energiile negative, invidia, descântecele și blestemele care sunt asupra noastră și a celor din jurul nostru. Funcționează ca un scut protector pentru toate energiile negative pe care cineva vrea să le reverse asupra noastră. De asemenea, ajută la încheierea unor relații toxice, la îndepărtarea din viața noastră unor persoane cu rele intenții care nu ne sunt favorabile, fiind indicate în ritualuri de despărțire și desprindere. Flacăra unei lumânări negre va reprezenta întotdeauna lumina care ne va ghida, iar dacă suntem afundați în întuneric, ne va ajuta să găsim drumul cel bun. Aprinderea unei lumânări negre va echilibra și detensiona atmosfera din casă, neutralizând energiile negative. Această lumânare neagră este potrivită zodiei Capricorn și cel mai indicat să o aprindeți sâmbătă. Lumânările roz semnifică prietenie, dragoste, loialitate, iar acest ritual ajută pentru a ne îndepărta dușmanii. Este mai degrabă vorba despre curățarea karmei, pentru că toate gândurile negative îndreptate asupra unei persoane, fie aceea unui dușman, se va întoarce asupra voastră și vă va încărca de energii negative. Mai există un ritual cu lumânări întoarse și un ritual cu 33 de lumânări, dar acest ritual specific te va elibera de propriile limite psihologice și va favoriza o concentrare strânsă între spirit și mintea ta. După ce vei încheia acest ritual, te vei simți complet renovat și plin de energie pozitivă. Lumânările semnifică, după cum v-am spus, prietenia și credința unui prieten. Puteți aprinde această lumânare când aveți nevoie de alinare emoțională sau să obțineți atenția cuiva. Este potrivită pentru zodia Taur, Balanță și se aprinde cel mai des sau este potrivită să o aprindeți cel mai des în zilele de vineri. Deci țineți minte, lumânarea albastră este pentru relaxare, speranță, putere de concentrare, uleiuri esențiale calmante, iasomie, lavandă, mușețel și santal. Lumânarea portocalie reprezintă bunăstarea, optimismul, încrederea, uleiuri cu efect tonic care ajută să meargă lumânarea aceasta mai bine sunt cedrul, lămâia și eucaliptul. Lumânarea galbenă ne reprezintă bogăție spirituală, noroc, căldură, iar uleiurile stimulente sunt cardamon, mentă, ienu, părbra și rozmarin. Lumânarea roșie reprezintă amorul, iubirea, eliberarea, iar uleiurile sunt afrodiziace, cum ar fi santalul, lemnul dulce și asomia. Lumânarea mov reprezintă meditație, mister, putere feminină, iar uleiurile stimulente sunt menta, rozmarinul și măghiranul. Lumânarea roz, sensibilitatea și dragostea pentru semeni, iar uleiurile sunt trandafirul, bergamota, iasomia, busuiocul, valeriana, lavanda, vanilia și cedrul, iar lumânarea neagră este purificare, îndepărtează energiile negative, iar uleiurile esențiale sunt uleiul de paciuli, mentă, citrice, piper negru sau eucalipt. Aceasta este semnificația lumânărilor și lumânările care le folosiți în ritualuri sau diferite ritualuri pe care voi le știți sau le-ați învățat, să știți că vin în ajutor împreună cu uleiurile, pentru că un ritual, ca să iasă perfect și să fie foarte bine, rezolvat, va funcționa doar dacă veți avea concentrare, încredere și veți pune lumânările potrivite pentru acel ritual și, bineînțeles, împreună cu uleiurile de care vă vorbeam. Țineți cont de acest lucru, este foarte important. Să știți că dacă veți avea energii negative în casă sau în jurul vostru, lumânările vor începe să pâlpâie din ce în ce mai tare. Asta, bineînțeles, dacă nu le țineți într-o sursă de curent sau, nu e vreun geam deschis prin preajmă. Eu am făcut treaba asta de foarte multe ori, mai ales în citirile de tarot sau în citirile cărților oracol, unde vorbeam și vă trimiteam mesaje din partea celor plecați din această lume. Și să știți că nu știu dacă ați văzut, dar cred că ați văzut lumânările în timp ce făceam acest ritual, această citire cu mesaje de la cei de dincolo pâlpeau din ce în ce mai tare. Vă rog să fiți și voi atenți când faceți ritualuri sau când pur și simplu faceți o rugăciune, să observați cum lumânarea, pâlpăind, atrage și absorbe toată energia negativă, ca și cum v-ar da un răspuns, v-ar da un semn. Este extrem de important să faceți aceste lucruri.
Foarte important. Dragilor, cam atât am avut. Sper că v-a ajutat acest vlog. Vă las cu Dumnezeu și vă spun ca de fiecare dată să aveți grijă pe unde umblați, ce faceți și cum duceți la bun sfârșit ritualurile pe care vreți să le puneți în practică. V-am pupat!